Hai, salut! Acum suntem la Prova, avem o problemă cu un vinci, după măsurători. Ne-a dat 0,2 și noi trebuie să avem un minim de 0,6. Acum suntem, ia uitați-vă puțin, cam ce se vede în apă, ia să vedem. Uite și bulbul. Avem și o dita mai construcție aici ca să tăiem și vântul. Zice că salvează combustibil. Bun. Azi desfacem frâna asta, să vedem acum despre ce e vorba aici și de ce avem probleme. Tabeluța e desfăcută. Ia push. Brake. No? Already brake. Let very small. Ok. Nu avem gap deloc. Asta e. Hai să vedem ce e în spate. Ok. Switch off. Bănuiesc că a fost întors prea devreme discul. Allen. Strângem frâna. Deci, problema este că, eu așa zic, s-a întors discul prea devreme. Nu trebuia întors încă. Sau a fost montat greșit de către colegii mei. Sau că a mers pe frână. Văd că n-are nimic ăsta. Deci, ok. Ok. Hai să verificăm și arcurile.
Așa arată un arc de al lui ăsta și are de jur împrejur și ne împinge frâna. Asta ok. Asta a fost montată, a fost inversată de către colegi care n-au știut. Asta nu se inversează. Și am mai inversat-o și pe ailaltă. Și tot așa a ieșit un mare balamuc. Deci, în concluzie, părerea mea este că nu este nimic în regulă cu frâna. Este doar, ca de obicei, eroare umană. Bun. Ia să vedem dacă montăm, dacă am dreptate. Deci maximul e 1,8. Asta e 1,3 intră. Ia să vedem 1,4. ,35. ,5. Nu intră. Și 1,4. Unde ești, mă, 4, mă? Nu intră. Bun, deci 1,35. Mai avem până la 1,8. Deci s-a întors, discul ăsta s-a întors prea devreme. La 1,35 intră. Bun. 135. Hai să scriem ca să și să punem în forma noastră. Deci greșeală umană. Discul a fost... Ia, hai să vă arăt. Deci discul ăsta, cum v-am zis în filmulețul altul, îl întorci cu buza asta atunci când ajungi la maxim air gap, când distanța asta e maximă, 1,8. Dar noi având 1,35, el l-a întors, colegul meu dinainte,
l-a întors prea devreme. Și normal că am avut o toleranță mică. Da. Posibil ca motorul să fi mers înfrânat. Dar e bine că e bine. Ia să vedem. Se scutură acum de tot praful. Bun. Cam asta e. Astea să le aducem la maxim. Fine accommodation deck, finish for the license, thank you. Aducem la maxim și cam asta e. Domnul Talu pune capacul. Mr. Talu? You can close. Dar mai avem aici o problemă. Uite, aici avem, asta este pentru ancoră, da? Și roata asta se învârte odată cu ancoră, când se lasă lanțul în jos și în funcție de dinții ăștia, ea numără practic lungimea lanțului lăsat în apă. Și noi avem aici un proximity switch, da? Nu știu dacă se vede că se aprinde, da? Când trece. Bun, capacul ăsta de aici era distrus. El ar fi trebuit să arate ca în partea asta altă. Aici avem varianta bună. L-am ancorat după partea asta altă, după bord. Proximity switch-ul ăsta este înăuntru acolo. Și noi avem un nou, fitterul nostru a făcut o altă apărătoare. Da, carcasa a fost distrusă din cauza vremii. Aici la prova. Bine, acum nu mai bate niciun val, că ia uite câtă construcție au făcut ăștia aici. Nu știu cât de mare pare pe ecran, dar în realitate e imensă. Da. Știți ce e asta? Asta este frâna la ancoră. Da? Asta e frână hidraulică. Pentru că vedeți ce... cum se numește discul ăsta de frână, nu disc, e ca o bandă. Brake band se numește. Banda asta nu e ca la vinciuri să poți să o faci manual. Și atunci abia poți să o faci numai și numai hidraulic ca să o decuplezi. Și când lasă ancora în apă, practic ei o lasă din motor, folosesc motorul pentru o scurtă perioadă să o dea deasupra apei și după aia o lasă numai din frână. Dă drumul, iar o oprește, iar îi dă drumul sau... Depinde, ca să nici să prindă viteză, să se ducă asta ca naiba să iasă din partea altă. După aia rămânem fără ancoră. Mai sunt... chiar o navă de la noi a rămas. Nu știu dacă se vede. Da. Fierătanii. Bun, dragilor. Cam asta e. Să auzim numai de bine. Ceau și sănătate.